Ieri era 2:30, acum e fix. O ard la relax, total cu o sticlă lângă mine. Aștept să intre pe ușă, dar văd că nu mai vin. Dar cine și cu cine trebuia să mai vină? Mai pun un pahar, mă ia capul, dar nu e el de vină. Că vina e vina celui care trebuia să vină, dar picioarele au început să nu mă mai țină. Mă pun în pat, după un timp sună la ușă, dar nu era acel cineva, era o popușă. Îmi ziceam, hai să mai bem, nu mai sta pe dușă, dar mă sperii, o iau la fugă fix pe lângă ușă. Ajung la lift, încerc să urc, dar nu coboară, constat că e prea mult pentru prima seară și totuși eu aștept măcar acum să vină la ușa liftului. Cred că vremea de afară-i de vină. Nebunie, e pură nebunie. Cine știe, cunoaște, oricum cunoaște ce se știe. Nebunie, e pură nebunie. Cine știe, cunoaște, oricum cunoaște ce se știe. Nebunie, e pură nebunie. Sunt lucruri care vin și pleacă, hai odată trebuie să-mi treacă. Mi se spune nebunul cu 2 sau 3 fețe, dar ce crede lumea despre mine începe să nu mai pese. Ar trebui să învețe, să se dezvețe pe lume, să învețe ce să facă și să nu ne mai vândă povețe. Dar eu tot aștept pe cineva și o să încep să țip că nu mai vine. Dar ajută-mă să ies din acest timp, mai pune-mi un pahar și eu să vezi că mă trezesc. Și după aia îți mai cer o sticlă, dar îți zâmbesc. Poate vii tu cu acea persoană legată de mână, că n-am mai văzut-o sincer de aproape o săptămână. Mi-e tare dor de ea, o știu de prima în Galia. Mi-aduc aminte cine era, o chema Amalia. Sau poate Andreea, sau poate Gina, sau poate sincer nu mai știu a cui e vina. Dați-mi 2 sau 3 sau poate 4 palme, că această realitate e cam plină de traume. Nebunie, e pură nebunie.